Nu contează cine ești. Mai zi o dată. Nu. Ba da. Nu. Ba da. Nu contează cine ești. Dar și tu ce faci acum pe telefon? Ce faci pe telefon? Pun piesa. Dacă nu te supui. Mi-e poftă de tine rău. Da la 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 la. Hai, pune aia, mi-e poftă de tine rău. Asta e piesa, auzi. Am pus pe ăla. Ha? De ce filmezi?